Dragii mei, bună sufletele mele frumoase! Haideți să vedem care este taina zilei pentru zodia Berbec și am decis să fac videouri scurte pentru fiecare zodie, că așa se vor încărca mai ușor și așa nu vor mai fi probleme, le veți găsi zilnic. Doamne ajută să-mi iasă! Să începem! Dragii mei berbeci, în sfera existențială, materială, care este taina care trebuie descifrată pentru voi, doiul de cupe. Se spune că vei găsi parteneriatele care îți trebuiesc. Se spune că vei găsi o persoană care va ști pentru că e cartea oglindirii, cineva care reușește să înțeleagă ce vrei și dispus să-ți dea o mână de ajutor sau pur și simplu tu vei găsi în plan financiar, în plan material, nu știu, un acord potrivit, benefic pentru ambele părți, adică pentru tine și pentru cealaltă tabără, pentru cealaltă parte. Dacă vrei să ceri, nu știu, un acont la muncă, o mărire de salariu sau, nu știu, niște bani împrumut sau vrei să ceri un împrumut la o bancă, vrei să cumperi ceva, să vinzi ceva, ideea e că îți va ieși. Adică una peste alta e de bine ceea ce intenționezi să faci tu în această zonă. Să vedem, da, am ales întâmplător. Cartea tuturor posibilităților în dragoste, adică totul se poate întâmpla. Totul este posibil să vă despărțiți sau cum este posibil să rămâneți împreună, dar toate aceste posibilități depind de tine, de efortul tău, de ce vrei tu, de cum manifesti tu. Cum te manifesti tu cu ceilalți? Cumva stă în puterile tale și ai un potențial imens să faci ca lucrurile să funcționeze altfel, ori să ai posibilitatea să-ți creezi o relație nouă, o situație nouă amoroasă, ori să legi prietenii noi sau pur și simplu să-i scoți din viața ta pe unii, pentru că această carte vorbește despre o infinitate de posibilități. Sunt mult mai multe decât tu crezi, decât tu vezi, decât tu crezi că... E mult mai mult decât vezi în acest moment, se spune. E mult mai mult decât îți poți imagina și poți să faci mult mai multe... să creezi mult mai multe situații, mai multe legături decât tu ai idee în acest moment. Posibilități noi care țin de tine. În ceea ce privește sănătatea, ai 4 de bastoane și vei avea o dispoziție extraordinară, extraordinar de bună, pentru că este cartea extazului, a fericirii, a bucuriei, a stării de bine. Tu cu tine, efectiv, este un tonus bun, un vibe bun, nu știu, o stare de spirit strong, așa cum de multe ori ți-ai dori și nu-ți iese. Să vedem și mesajul oracol pentru tine în ceea ce privește ce trebuie să mai schimbi, ce trebuie să mai vindești, ce trebuie să mai lași în urmă, să mai renunți sau ce anume trebuie să înțelegi. Copilul interior. Copilul interior aici trebuie să rezolvi ceva. Să te întorci în copilăria ta și să găsești un mod să ierți, să vindeci, să repari acea traumă pe care ai avut-o acolo, în adolescență, în copilărie, în tinerețe, dar mai mult despre copilul interior e vorba. Copiluțul acela care a suferit, care a trecut prin anumite evenimente, poate părinții așa au știut și ei, mai mult de atât nu puteau, mai mult de atât nu reușeau să înțeleagă, să vadă, dar ți-au lăsat niște cicatrici. Ideea e că aceste cicatrici se pot vindeca, se pot schimba și în următoarea perioadă tu de asta trebuie să te ocupi. Adică să închizi odată pentru totdeauna acel capitol dureros, să ierți neputința celor care... Știi cum? Suntem instrumente ale binelui sau suntem instrumente ale răului. Și de multe ori, de fapt, negativitatea ne atacă prin alții. Nu este de vină persoana în sine, cât negativitatea care atacă prin acel personaj, care ne atacă prin acel personaj. Tocmai de aceea trebuie să înțelegi că a fost efectiv un instrument. Efectiv, prin alegerile sale proaste, prin energia sa, a atras și a intrat în această capcană a umbrelor și efectiv s-a manifestat ca atare față de voi. Trebuie să iertați pentru voi, nu pentru că merită ceilalți, ci pentru că voi meritați să fiți bine, să vă eliberați. E nevoie pentru că e aici ceva în copilăria ta sau în tinerețea ta, în adolescența ta, nerezolvat și trebuie. Copilul din tine trebuie conștientizat că adultul de astăzi este bine, este capabil să ierte trecutul, capabil să închidă acea ușă și capabil să ofere alinare, adică
Trebuie cumva să-i spui copilului de ieri că adultul de astăzi este bine și că adultul de astăzi a crescut, a evoluat și că nu mai permite energiilor din trecut să-i facă rău. Le lasă în urmă precum un coșmar care s-a dus, nu mai există, nu mai este acolo, deci nu trebuie să mai aibă nicio putere asupra ta. Ai încredere în conexiunile tale, în pactul tău pe care l-ai făcut. Cumva ai o conexiune foarte puternică cu Divinul. Și dacă nu ai, trebuie să o restabilești cât mai curând. Și ți spune, dacă ai ști că ești susținut, ce ai face de către Divin? Asta trebuie să te întrebi și asta trebuie să faci. Dacă ai ști că Divinul e de partea ta și ar fi acolo să te ajute, ce ai vrea tu să faci și n-ai reușit să faci până acum? Și e bine să faci. Bun, pupicei și tot binele din lume, love you!